am văzut Elveția. Sunt niște filme fantastice. Vadă ce înseamnă istorie. Nu, dar să facem colecția asta. Nu, că... Da, domne, să facem multe, să punem pe universitate un rector, astăzi facem timp cu Elveția, astăzi facem cu Siria, astăzi facem... să facem și chestii de cultură, de educație, nu să urlăm jos Băsescu, jos, nu că deja înnebunim la treburile astea. Ăsta profită de asta, că tot urlăm jos, nu rezolvăm nimic cu jos. Trebuie să educăm oamenii, pentru că clasa de mijloc nu o clădim decât prin atitudine și prin altruismul nostru, să dăruim noi. Nu poți să o clădești prin șmechereală. Că românul are o latură foarte nenorocită. Numește șmechereală. Vrea să fie intermediar el. Foarte nenorocită. Șmechereala asta distruge orice formă de viață. Asta trebuie distrusă din cortexul românului. Nu trebuie distrusă. Eliminat, trebuie De la acoperită sine să cu se altceva. anuleze. Nu trebuie să facem noi ceva. Vine singur. Dacă facem ce bine, se evacuează. Da, exact. Nu, De și mult vine. eu de la voi, de la tineri, că eu prin voi trăiesc. Cu cât sunteți voi mai tineri, mai curați și mai adevărați, cu atât am tineri și eu. Și s-ar putea să mă schimb. Păreți tânăr, să ajung știți. pe la... Aia, am 50 de ani. Păreți foarte tânăr. Să-mi reglez și formele și tot, să... Aveți un interes? Haideți, cu zâmbete și Interesul cu e și cu mare, răbdare. că mă doare. Haide, nu mai suferiți. Da. Suntem... Mă doare. Aș vrea, Ăsta e începutul ca să luăm atitudine. aș vrea să vă iau pe toți, să mergem în Subcarpa, să mergem... Eu mă duc peste tot, în toată țara, am zeci, sute de mii de poze. Și rămân blocat cât de bun sunt românii. Sunt minunați. Nu Da. scrieți și Fără frică. Dar scrieți și mie. ți-am scris odată. Mai Dar auzi? scrieți odată. li s-au tăiat toate portițele de a câștiga bani. Deci pe zi ce trece, un anumit Băsescu care a fost agreat de niște porci, el a spus clar că merge cu Statele Unite și cu Marea Britanie. În momentul ăla, noi de Băsescu suntem sclavagizați pe zi ce trece. Păi hai să eliminăm banul din viața de zi cu zi. Nu Să avem Independența. alte valori. Nu. Dependența Să ne de bani. dobândim noi independența Da. ca români. Pentru că noi am făcut și 42 de hidrocentrale, noi am făcut și termocentrale, am avut și specialiști extraordinari. Și noi în ultimii 20 de ani am distrus tot ce a fost bun. Exact ca și nemții în Germania. Și nemții au vândut pe o marcă, Calța Siena și nu știu ce, la refugiști. S-a întâmplat exact identic. Și acum eu vedeam un reportaj extraordinar pe Deutsche Welle, că dacă în Germania s-ar mai vota din nou, redegiștii ce au zis? Ar face zidul Berlinului și mai mare decât e acum. Acum au zis. Eu zic că n-au dreptate pe undeva. Dar pe undeva și... Nu cred că reprezintă fiecare om. Și refugiștii au fost prea lacomi. Păi, scăpați din Refugiștii au fost prea lacomi. pușcă. Ce să facă? Pe mine nu mă reprezintă Boc și ce decizie a luat el și acțiuni, de exemplu. Boc este... Adică el a fost la com. Eu Boc ca este cetățean, ardeleanul limitat. Este exemplul de care spunea Liviu Rebreanu, pe care mulți nu-l cunosc. Deci Boc este ardeleanul la care îl descria Liviu Rebreanu. vedeți, se poate, dar nu trebuie să ne ducem în etichetări, că ajungem ca Băsescu și după aia ne îmbrăjbiri când facem grupuri Nu. și nu mai vedem lucrurile comune. Nouă ne trebuie oameni de anvergură, ca Helmut Kohl, ne trebuie oameni puternici, ca Margaret Thatcher, care a spus de 2 ori lui Helmut Kohl: v-am învins de 2-3 ori și vă vom învinge totdeauna, când s-a unit Germania. Deci nouă ne trebuie oameni de anvergură să fie sus în politica românească. Și trebuie să luptăm pentru asta. De caracter și de iubire, ca să fie nu de mai anvergură, putem, că nu mai dacă putem este... să punem tiripli și jigodii și, Da. și cretini. Da, care induc frica și separarea. Plus și românii se mulțumesc din păcate cu prea puțin. Da, Și comoditatea... asta este tragedie, comoditatea. Au și uitat cum e să ai putere și independență și libertate și în toate astea iubire între oameni. Și românii trebuie să învețe, să fie mai voluntari, mai altruiști, să trăiască mai mult în comunități și nu să respecte preotul, să respecte primarul și toți care le dau pomeni și să fie aceiași proști. Autoritățile care limitează și care de canonizează. sute de ani
i-au dominat prin șmechereală și prin Da. Totul e în interior, dacă Da, căutăm. sistemele Și puterea, sunt, și înțelepciunea, din și... păcate, trebuie reformate. Altfel nu reușim să aducem... Sau ce spune institutul cu tare sau institutul cu tare. Da, cum să spun, toate sunt manipulări, Da. sunt formatori de opinie, sunt oameni care totdeauna vor face un singur lucru. Vor aduce în interesul lor aspirațiile noastre. Dezbinarea, dezinformarea, Aspirațiile confuzia. noastre, Da, care- da, exact. Ca să credem că sunt pentru noi și să... Mulți iubim un singur lucru. Să ne fie bine și să ne fie frumos. Dar, Libertatea, din păcate, iubirea, da. Pentru asta trebuie să luptăm.